Și bună seara, domnilor și domnilor, eu sunt Antonio și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Astăzi suntem pe o mapă, de fapt asta este vechea mea mapă. Hai să omorâm păianjenul ăla. Este vechea mapă, vechea mea, că noua mea mapă este, ați văzut-o, cea cu vida. Este. Bun. Pe vechea mea mapă. Asta e prima mapă. Și dacă vă place, dați-mi un buton de like. Apăsați pe butonul de like, subshare și subscribe. Și vă rog, dacă vreți să aveți mai multe episoade, abonați-vă și dați un like. N-am mai jucat de mult pe mapa asta. Uite, zombalău. Cam așa este în casa mea. Să scot asta și pun asta. Acum trebuie să punem și noi câteva blocuri. Hai să punem... nu. De aici. Bun. Acum trebuie să luăm becurile alea. Uitați-le. Bun. Acum trebuie să pun blocurile de redstone. Dar până atunci eu pun pauză și o să... Am revenit. Am pus blocurile de redstone. Și hai să vedem cum este. Cum vedeți, e foarte frumos. Pe aici. Taci cod. Ar fi furat aia pe acolo. Și ce să vedem pe mapa asta?
Hai să mergem în casa din copac. Și acum urcăm la al doilea etaj. Stați un pic în căzut. Facem și focul aici. Și acum... Acum o să mergem la roller coaster. Dacă mai țineți minte episodul trecut, că am avut o mapă cu un roller coaster, dar acest roller coaster este făcut de mine. Bun, să luăm vagonul. Și mergem. Vă întrebați oare de ce nu s-aude vagonul? Nici eu nu știu. Și cred că acolo o să facem ceva noi. Ne întoarcem și ne oprim. Bun, ne oprim aici. Bun, aici sau aici e deșert. Hai să... Pun pauză și revin. Am revenit și acum am o întrebare pentru voi. Ce ziceți să facem o casă aici? În apă. Stați să dau sonorul mai tare. Revin. În fine, nu știu cum să dau volum mai tare. Frățică, ce zici mă că faci? Am revenit și din păcate
aici se termină episodul. Aici se termină episodul din Minecraft. Ne vedem data viitoare când o să termin casa de aici. Eu am fost Antonio și nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod, apăsați butonul de like, share și subscribe. Și dacă vreți să fac mai multe episoade cu mape noi, cu de-astea, abonați-vă și apăsați pe butonul de like. La revedere!